Salutare tuturor, mă numesc Domin și am pe fratele meu Andy. Salut! Și astăzi îmi vom ghici ce este un microscop. Eu sunt invitatul și tu vei fi primul, normal. Pune-te-o la ochi! Da. E o bucată de ciocolată. Nu, greșit! Ce era? Cum trebuia să zic să fie corect? Peticică. Ok, hai. E de la brăduțul ăla. Nu? Hai, mai lăsăm să că ești noi invitat. Și după aia gata. Hai, gândește-te bine. Ceva de la Abdale, de acolo. Nu. De la... Gata. Ai zis de ce-am mai lăsat. Hai, dă-te să spun 0. Hai, dă-te. Era o cojiță de banană, mică. E tot aia, nu? Nu. E tot... E fircelul ăla mai mic de la coaja de banană. Nu, era de la brad. Era de la brad? Ață. Nu e ață? Scamă. Nu e scamă. Era pânză de păianjen. N-am fini, hai. Ce e asta? Ce e asta? Hai. 2, 1. Gata, știu. Era pământ. Ceva care învăță. Știi ce? Da. Normal că mai văzut. Nu se pune. Dar nu te uiți. Da, dacă mai faci așa, eu să știi că pe bune nu mai fac cu tine ce... Mai mișcă un pic. E da, început de geam, am ținut de la. Nu? Hai o singură să încep. Una singură. Scoci. Nu. Ce era? O așche de la dulap. Ce era? Hai stai, nu. Era de la firmic de la cauciucul ăla de la mașinuțe mici. Apandajatoare? Da, chiar. Hai, e gata. De pe haina lui aia, vede. Ce? Deci mai ai șansă. Hai, odată, zi. Da! Nu. Păi, 100 de lei sunt acolo. 10 lei. Stai, nu. Știu. E cum se numea. Dar știu. Nu mai țin minte cum se numea. Gips. Ce? Nu de gips. E gata. La cum s-a foșnit? Deja știu că i-am ales de la odată. Nu. Nu-i. Mijlocul la daia de brad. Cum? E. Stai, dă-mi. Dă-mi asta. Nu se cheamă. Nu este. Deci la pomboană de asta de pom. Din mijloc? Nu. E asta de la brad. Dar nu că te-ai uitat! Nu m-am uitat, doar am auzit. De care? Da, asta mai de la brad. Nu mă da loc, de asta.
ca glob. Da. Și ai zis că e Colată. Nu. Dar nu mai fă. Da. Bine, cum nu să pus, nu am să vă ce zici tu. Mâine? Nu. Hai, zi, ce? Mac. Nu. O bucată de perete. Linda? Și... Ce mi-era de sub fund? Nimic. Dacă nu era marker. Nu. Ah, da, cred că m-am gândit la ceva, dar nu știu dacă chiar e exact aia. Dar nu cred că e. Dă marker încoace, că-i de-aia pată de la marker. Efectiv, dă-te de aici. Și normal că așa se auzea, ca și când scriai pe foaie cu markerul. Nu. Mai ai o șansă, da, una mai ai. De pe masă ai. Asta? Care, mă? Asta. Nu. Uite ce era. Paciu. Adică, ce, Doamne. Una mai e jos. Nu se mai e jos. Nu mai... Da, ce cartelă de telefon. Era. Baterie externă. Da. Ce era? Acum. E de la bra. Nu, e de la bra. Mai ai o singură șansă. De pe aici. Atunci chiar nu te gândești la nimic. De la bra. Nu. Era o scamă. Da. Știu. Dar ce ia? Poți să miști. Mișcă pe acolo pe aia albastră, în jos. Ce e asta? Ce e asta? Stai. Știu. Și gata. Nu, stai, știu. Ce? Era Disney Plus. Ce Disney, mă, plus? Nu? Hai că da, vezi. Acum arată, cred că e scamă. Este scamă și este egalitate. Da. Uite să spun. Și e scamă. Scamă. Deci, tot fost episodul. Sper să ne revedem data viitoare. Pa, pa, uitați de la și subscribe.